Bugetul pentru anul următor este blocat în coaliție. Liderii celor trei partide nu se pot pune încă de acord pe măsurile pentru 2023. În timp ce pentru majorarea pensiilor de la 1 ianuarie, PSD propune un procent de majorare de 10, PNL nu e de acord și vrea o majorare de doar 11%. Neînțelegeri sunt și pe tema creșterii salariului minim. Până la sfârșitul lunii octombrie, guvernul trebuie să bată în cuie bugetul pentru anul următor, însă înainte de asta trebuie adoptată în termen de cel mult 2 săptămâni ordonanța măsurilor sociale de care se ține cont pentru construcția bugetului.